La Destine Broker, protecția ta financiară este responsabilitatea noastră. Te-ai întrebat vreodată cum te-ar putea ajuta o asigurare RCA? Rămâi cu mine pentru câteva secunde și voi dezvălui cât de important este acest document. Când te afli la volan, în mijlocul traficului aglomerat și ești expus riscului unui accident, poți avea încredere în cel mai important aliat al tău, polița obligatorie de răspundere civilă auto, cunoscută ca RCA. Această poliță este obligatorie, iar lipsa acesteia este sancționată cu amendă cuprinsă între 1000 și 2000 de RON, reținerea certificatului de înmatriculare și reținerea plăcuțelor de înmatriculare. Consultanții de la Destine Broker de asigurare reasigurare sunt aici pentru a te ghida și a te ajuta să alegi asiguratorul RCA potrivit. Astfel, atunci când te afli într-o situație în care ești implicat într-un accident rutier și ești vinovat, poți avea încredere că ești protejat financiar la cele mai înalte standarde. De asemenea, prețul RCA este stabilit de fiecare asigurător și se iau în calcul diverse elemente precum capacitatea cilindrică a motorului, istoricul accidentelor, vârsta celui care încheie asigurarea, limitele de răspundere ale poliței, dar și altele. Asigurarea RCA de la Destine Broker reprezintă soluția optimă pentru tine. Contactează-ne pentru mai multe detalii.